Bine ne revedem, prieteni, la discuțiile noastre cu Dita Debner. Sunt Florin Cătană. Data trecută am vorbit despre semnele pe care le dă fătul, care arată, atestă că este pregătit să se nască. Astăzi vreau să discutăm despre semnele pe care le percepe mama, viitoarea mamă, a faptului că se apropie de a naște. Am adus și bazinul, ca să vedeți cam cum funcționează o naștere. Bazin la purtător. Bazin la purtător. Este un bazin chiar la mărime naturală și pe aici, efectiv, trece bebelușul pentru a se naște. Ceea ce deja, anatomic vorbind, mama e pregătită pentru asta, pentru că chiar și osciorul acesta este flexibil la femei, la bărbați. Coccisul nu este flexibil, la femei el este flexibil tocmai ca să permită trecerea bebelușului spre lumea aceasta. Bun. Deja din timpul sarcinii, cu cât se apropie mai de final sarcina, mama deja are niște semne clare, nu numai că îi crește burtica, ci pur și simplu, la un moment dat, chiar prin luna 9, va simți că nu mai are efectiv aer, pentru că bebelușul crescând foarte mult, diafragma va fi urcată, iar plămânii nu vor mai putea să se umple cu totul, iar senzația mamei va fi că nu pot să trag aer suficient. Acest lucru se schimbă chiar cu vreo 2-3 săptămâni înainte de naștere, când burtica mamei se lasă, adică bebelușul coboară în bazin, da? Și atunci diafragma coboară, iar ea poate iarăși să respire din nou. Ar fi un semn. Asta ar fi un prim semn, în momentul în care ea poate respira din nou amplu, că nașterea se apropie și că copilașul a coborât în bazin și s-a fixat acolo mai bine. La prima naștere, aceste lucruri, această coborâre în bazin se întâmplă și cu 3-4 săptămâni înainte de naștere. La a doua naștere se întâmplă ca coborârea copilului să se producă deja cu o zi, 2-3 înainte de naștere. Deci la a doua naștere este mult mai rapid decât la prima. Deci când mama efectiv simte că ar trebui să strângă din genunchi, că are impresia că iese copilul, ca și senzație când umblă pe stradă sau când se ridică în picioare, asta nu când are contracții, deci pur și simplu în viața de zi cu zi este un semn că copilul vine foarte repede. Deci să înțelegem, nu a început travaliul. N-a început travaliul, Da? vorbim Deci doar de senzația semn. Senzația de trebuie să strângem din... Deci, practic copilul coboară... Da, din genunchi, să ținem genunchi apropiați ca să nu scăpăm copilul. Deci la prima naștere, viitoarea mamică să nu se sperie. Senzația aceea de coborârea copilului durează și 3-4 săptămâni. La a doua naștere, corpul deja știind cum se procedează, organele știu să se dea la o parte, deci deja este imprimat în subconștientul corpului că acest lucru se întâmplă foarte rapid și atunci femeia simte cu 2-3 zile maxim înainte să nască această presiune foarte mare asupra bazinului. Bun. Atenție la mers. De ce? Pentru că tot așa, cu 2-3 săptămâni înainte de naștere, bazinul se va lăți, va face mai mult loc pentru a permite coborârea copilului. Cum? Înmuind cartilagile care țin bazinul și îl fac să fie fix în timpul vieții unei femei. De aceea, acești hormoni care se declanșează cu 2-3 săptămâni înainte de naștere înmoaie toate cartilagile. Asta înseamnă că nu doar pe cele ale bazinului, ci și pe cele de la picioare, da? Încheieturile. Deci de aceea, mare atenție, mămici, înainte să nașteți, nu mai umblați în pantofi cu tocuri, pentru că s-ar putea foarte ușor, chiar și în balerin, să vă scrântiți picioarele. Deci articulațiile devin mai laxe, bazinul e un pic mai lat, femeia s-ar putea să simtă că ceva se întâmplă cu bazinul ei dacă ea este foarte conectată cu corpul ei și își recunoaște semnale sau înțelege ce se întâmplă acolo. Bun, deci bazinul se pregătește, se lățește, copilul coboară,
Iar, să zicem, prima senzație, care poate fi recunoscută ca și începere de travaliu, este că ea va avea senzația că trebuie să meargă urgent la toaletă pentru că se scapă treaba mare. Brusc. Deci este un prim semnal că corpul se debarasează de tot ce are, să zicem, în tubul digestiv și în stomac și scoate tot, indiferent că e digerat sau nedigerat, iar poate mamei o să aibă impresia că a făcut o indigestie. Nu. Este pur și simplu un prim semn că începe nașterea. Deci nu s-a stricat la stomac, nu e nicio altă problemă. Pur și simplu nașterea pornește în momentul în care va opri restul funcțiilor de digestie și de alte lucruri în momentul nașterii. Bun. Un al doilea semn. Vor începe contracțiile. Asta nu înseamnă că dacă nu au început contracțiile și a început altceva, nu înseamnă că nu naștem. Dar să zicem că vor începe niște contracții. Cum se simt contracțiile? Contracțiile sunt, de fapt, acea mișcare de tras în sus și împins a uterului, pe care am explicat-o data trecută în celălalt video. În momentul în care uterul se încordează și trage de col pentru a-l desface, burtica ei se încordează. E ca și cum la boxer, da? Când vrei să boxezi pe cineva și dai un pumn în burtă, acela își strânge mușchii abdominali și nu poți să-i dai până în spate, da? Exact același lucru, dacă mama își pune mâna pe burtică, o să vadă că burtica s-a întărit. Aceste contracții de obicei pornesc noaptea, pentru că toate travaliile se pornesc noaptea, pentru că atunci femeia este relaxată și cel mai bine ar fi ca mama, dacă naște în orașul în care chiar se află, să stea cu minte și să aștepte ca contracțiile să se întețească, să vină mai regulat, să fie mai apropiate și mai intense până a merge la spital. Studiile care s-au făcut și sondajele de opinie care s-au făcut în rândul mămicilor care au născut, s-a aflat că mamele regretă că au plecat mult prea devreme la spital. De ce? Pentru că în orice spital, în momentul în care ai ajuns, lumea vrea să te ajute să naști mai repede și atunci vei fi grăbită. Dacă tu stai și lași acele contracții să se întâmple și te liniștești și încerci să mai dormi, ceea ce ar fi cel mai bine, pentru că dacă dormi, corpul tău sigur se relaxează. Nu ai cum să dormi încordat. Deci dacă dormim și lăsăm contracțiile, sunt foarte multe femei care își experimentează travaliul și contracțiile într-un semisomn. Faptul că dormim e perfect, pentru că uterul își va face foarte bine treaba, va dilata colul și va permite trecerea copilului în vagin. Și atunci ne relaxăm. Fetele care știu să se relaxeze le va fi foarte ușor, pentru că au învățat asta deja în timpul sarcinii. Vor ști câteva respirații care să le relaxeze, tocmai ca să le aplice în timpul travaliului și așteptăm ca travaliul să avanseze. Bun. Dacă nu avem contracții, s-ar putea să se rupă apa. Ce înseamnă asta? Se rup membranele, iar lichidul amniotic în care a stat bebelușul timp de 9 zile se scurge printr-o crăpătură, care tot bebelușul o face, nu cu degețelele, ci pur și simplu eliberând un hormon care subțiază membrana sacului amniotic și atunci se rup membranele și va experimenta o scurgere de apă caldă pe picioare, ca și cum cineva i-ar fi dat o găleată de apă caldă pe ea. Asta înseamnă ruperea membranelor, care se poate întâmpla chiar la început, se poate întâmpla pe parcursul travaliului sau la sfârșit sau deloc. Sunt foarte mulți copii care, din păcate, nu se mai nasc cu membrane intacte pentru că membranele sunt rupte în timpul travaliului artificial de către medic, pentru că consideră că se naște mai repede copilul dacă rupem membranele. Nu este o practică foarte recomandată, dar se face. Deci, se rup membranele sau nu, se pot și fisura. Care este diferența între membrane rupte și membrane fisurate? Cele fisurate, în momentul în care femeia are contracția, pierde puțin lichid. Și pe fiecare contracție mai pierde puțin lichid. Problema este să nu se
alarmeze că a pierdut lichidul. Foarte multe femei zic, aoleu, dacă pierd lichidul amniotic, copilul meu rămâne pe uscat. Păi hai să ne gândim un pic. Copilul nu e pește. Peștele nu poate trăi fără apă. Copilul nu are nevoie de apă decât în timpul dezvoltării lui și pentru că o înghite și noi știm acum că lichidul amniotic se reface la 3-4 ore. Deci, copilul nu rămâne pe uscat și chiar dacă ar rămâne pe uscat, nu ar fi asta o problemă, nu îl deranjează pentru că el oxigen primește prin cordonul umbilical și nutrienți, deci nu are nevoie acum, înainte de naștere, de acea apă. Deci, fără lichid amniotic, copilul poate să stea liniștit încă chiar și 48 de ore în burtica mamei. Bun, să zicem că ni s-au rupt membranele, adică am pierdut acel lichid amniotic, care e foarte diferențiat de pipi, ca să nu-l confundăm, dar nu are miros, nu ar trebui să fie decât de culoare transparent, ar trebui să fie translucid, să nu aibă miros, că atunci este tot în regulă. Și după ruperea membranelor, femeia ar trebui să aștepte maxim o zi în care să-i pornească contracțiile. Deci, dacă s-au rupt membranele, noi efectiv avem timp, 24 de ore, să așteptăm instalarea contracțiilor. Practic, începerea travalului. Exact, începerea travalului. Oricum, ruperea membranelor se consideră o începere a travalului, dar femeia atunci trebuie să se liniștească, să nu mai facă absolut nimic din ce are ea de făcut, pe liste, așa, ci să se așeze, să se relaxeze și să aștepte efectiv venirea copilului. De obicei, ele se instalează în maxim 24 de ore după ruperea membranelor, iar în momentul în care încep contracțiile, faptul că s-au rupt membranele acum o zi, mai avem încă o zi să putem să naștem copilul. Asta spune Organizația Mondială a Sănătății, care îți dă 48 de ore pentru a-ți naște copilul după ruperea membranelor. Deci să nu se streseze, să nu se impacienteze, să se observe, da, să observe iarăși bătăile inimii, nu bătăile inimii, ci să observe mișcările bebelușului măcar o dată la 6 ore, pentru că neavând loc, nu mai are cum să se miște mai mult și mai des și pur și simplu să fie atentă la starea ei generală. Probabil și bebelușul se pregătește de naștere și își păstrează energia. Își păstrează resursele pentru a parcurge acel drum care este foarte necesar pentru dezvoltarea lui mai departe. Deci important în declanșarea procesului de naștere sunt contracțiile. Contracțiile, da. Contracțiile care urmează după ruperea membranelor sau care vin singure. Deci contracțiile ce fac? Dilată colul, prin care copilul trebuie să pătrundă ca să ajungă în vagin. Pot să ilustrez asta prin faptul că aici avem bebelușul, care îl vedeți că este în sacul lui amniotic. Aici pe lângă el este lichid. Aici se vede placenta, din care pleacă cordonul umbilical, intră în buricul bebelușului și el este alimentat tot timpul cu oxigen și nutrienți. Bun. Aici avem colul. Vedeți că aici colul este strâns și lung, iar în momentul în care încep contracțiile, acestea desfac acest col care să permită pătrunderea în vagin. Aici avem vaginul, care se va dilata și va expulza tot ce mai este, de exemplu, în intestinul gros prin anus și va goli și vezica urinară, tocmai ca bebelușul să poată să pătrundă și să aibă cât mai mult loc prin vagin, care vaginul este foarte elastic și se va desface efectiv ca să permită trecerea bebelușului și pentru naștere. Bun. Deci, o poziție perfectă de naștere nu există, dar există poziții gravitaționale care ajută efectiv mama să nască mai ușor. Cea mai nefavorabilă poziție de naștere este nașterea pe spate. Deci mama stă culcată cu picioarele în sus, de obicei asta este poziția clasică, pentru că este foarte uzuală în toate cabinetele ginecologice. Gândiți-vă că copilul trebuie să iasă făcând o urcare ca să se nască, da? Bun, hai să întoarcem treaba asta și să vedem de ce nu ar fi mai bine
ca copilul să facă o coborâre la naștere. Și asta înseamnă că femeia ar trebui să stea ori în genunchi, aplecată, sprijinită de bazinul de naștere, ori de o minge de naștere, ori de pat, ori să stea în 4 labe. Deci astea sunt poziții fiziologice de naștere în care copilul iese ajutat și de gravitație și nu nevoit să se împingă în sus ca să facă trecerea asta nefirească. Da? Deci cea mai proastă poziție de naștere este nașterea pe spate. Renumită poziție ginecologică. Care este renumită poziție ginecologică. De ce? Pentru că este comodă, nu pentru mamă. Bun. Deci, poziția de naștere ar trebui să o ia orice femeie în funcție de cum simte. Sunt unele femei care simt să stea în genunchi, în 4 labe, să stea sprijinite în bazinul cu apă, iarăși depinde de fiecare cum simte să facă acest lucru. Ce mai poate să facă mama până la declanșarea efectivă a expulziei în perioada travaliului, în acea o zi, 2 zile, ce e recomandat să facă? Să facă ce simte. Să mănânce ceva, să bea apă, să se hidrateze, dar nu excesiv. Deci, efectiv, cât are nevoie. Să se relaxeze pentru că își menține acea energie pentru expulzie când, într-adevăr, acolo trebuie să ai de unde să mai ai energie. Nu există o rețetă de cum să naști. Nașterea este după cum simte mama să facă, iar corpul ei îi semnalizează exact tot ce trebuie să facă. Importantă este relaxarea. Cu cât este mai relaxată, cu atât e mai ok. Dacă, de exemplu, ne uităm, mușchii vaginali. De obicei, noi când împingem, noi strângem mușchii vaginali. Deci, acel screamăt, când te scremi, da? De fapt, noi prindem copilul în vagin, ca într-o menghină, și când ne scremem, teoretic noi nu-i dăm voie să iasă când forțezi. Pentru că în momentul în care, cum arătam și pe acel manechin, când copilul pătrunde în vagin și presează anusul și colonul și vezica și toate, senzația noastră este că trebuie să împingem ca să-l scoatem. E o senzație ca și cum trebuie să mă duc la toaletă să fac, pentru că nu mai pot să țin. În momentul în care eu încep să mă screm, de fapt eu prind copilul mai tare. Și atunci există o tehnică de respirație care să permită ca mama să împingă, dar fără să prindă copilul, să-i prindă capul copilului. Și atunci vaginul e relaxat, ea împinge, copilul poate să treacă efectiv prin canalul vaginal mult mai ușor și mult mai rapid și copilul se naște. De fapt, mama, dacă știe lucrurile astea simple, poate să aibă o naștere chiar foarte ușoară și foarte scurtă, pentru că nu împiedică copilul să iasă de acolo. Relaxarea, deci, care ziceam deja din sarcină că trebuie să apară, trebuie să fie acolo și la naștere. Și ca să fii relaxată într-o naștere, trebuie să fii sigură că ți-ai eliminat toate fricile. Pentru că dacă mai există vreo frică acolo, aia te va ține încordată. Și atunci, dacă mama primește informațiile corecte despre ce înseamnă o sarcină, cum se întâmplă nașterea, cât durează, ce face corpul ei, ce face copilul ei în timpul nașterii, ea își va estompa aceste frici prin cunoaștere, prin informații. Și e foarte simplu după aceea. Dacă am vorbit în discuțiile anterioare de importanța relației sau relaționării atât între mamă și viitorul copilaș, pe perioada sarcinii, cred că și în momentul acesta al travaliului, în perioada de travaliu, vorbești puțin despre relaționarea cu viitorul tătic. Ce poate să facă tăticul în timpul travaliului? Să se agite, eventual să nu leșine. Tăticii care află și ei ce se întâmplă cu corpul mamei și cu bebelușul lor, nu leșină. Și ideea de participare la naștere nu înseamnă că trebuie să te duci să te uiți, să vezi lucruri care nu sunt necesare. Tu
ar trebui să stai lângă iubita ta care naște și să o sprijini, să îi ștergi fruntea de sudoare, să o mângâi, să o săruți, să o ții de mână, să vorbești cu ea. Deci toate lucrurile astea nu țin de leșin. Clar. Și nu-ți dau senzația că trebuie să leșini. Pregătirea viitorului tătic pe perioada sarcinii îl face pregătit și pentru această perioadă a travaliului și a expuliei, să nu fie șocat, să nu fie luat prin surprindere și să nu știe ce să facă. Michel Audin spunea așa: tăticii nu au ce căuta la naștere. Și am sărit în sus și am zis: cum se poate așa ceva? Femeia are nevoie de susținere în timpul nașterii. Dacă o lași singură, ea poate fi abuzată prin 2 vorbe și deja se face ce se vrea cu ea și ea nu are niciun fel de putere, pentru că într-un stadiu în care nu poate să reacționeze, că nu vrea să reacționeze în momentele acelea. Și el a explicat atunci: tăticii care nu sunt informați și care nu știu absolut nimic despre naștere nu au ce căuta la naștere. De ce? Foarte simplu. Frica lor, adrenalina pe care o produce acea frică, pentru că frica lor cea mai mare care este? Să nu pățească iubita lui nimic și copilul să fie sănătos. Rest nu știe nimic, absolut. Și atunci Michel Audin a observat că în acele familii în care tatăl nu era pregătit, până nu îl scotea și îl trimitea după bere, după orice, până la colțul străzii sau la magazin, femeia nu reușea să se deblocheze. De ce? Pentru că adrenalina asta și starea de emoție ridicată și frica aia se transmite. Se transmite partenerei lui. Și atunci, dacă tăticul este plin de frici și nu știe ce să facă, se simte inutil. Un bărbat când se simte inutil își pierde firea, pentru că el vrea să salveze, este în, cum să zic, în matricea lui să fie protector și protectiv. Și atunci, dacă el nu știe toate lucrurile astea și nu știe ce să facă și nu știe cum să ofere protecție, va intra într-o stare din aceea de frică exacerbată care o va influența pe iubita lui și o va bloca. Pentru că frica blochează travaliul. Și nu trebuie să fie doar frica ta. Poate să fie frica partenerului, pentru că oricum în cuplu se creează o legătură foarte strânsă, e ca și cu cordonul umbilical. Da? Se creează un cordon între cei doi și energetic ei își simt stările. Și atunci degeaba mama este super pregătită dacă tata e pe altă planetă. Și atunci mai bine îl trimis după bere sau după eu știu ce alte trebuințe prin casă, la cumpărături și lași mama să nască. Michel Audin a scris în cartea lui, cred că Cezariană, despre aceste momente și spunea inclusiv că membrii ai familiei, adică părinții cuplului, ori ai ei, ori ai lui, dacă nu plecau din aceeași casă unde la mansardă se întâmpla nașterea nu putea să continue mai departe. Deci este foarte interesant cum nu doar mama trebuie să fie pregătită, ci pur și simplu restul lumii. Eu acum nu aș include și restul familiei în naștere, pentru că până la urmă la câte conflicte avem cu părinții noștri pe care ni-am ales, da? Ca să ne învețe niște lecții în viața asta, eu nu i-aș chema pe ei la naștere, dar pe soț sau pe partener, clar, aș vrea să participe pentru că este și treaba lui, nu este doar treaba mea. Din experiența ta de supraveghetor, să spun, al nașterilor, fiind și dula, cum consideri relația sau necesitatea relaționării între viitoarea mamă sau gravida care este în travaliul și o asemenea persoană în această perioadă? O dula, nu pentru că sunt eu, ci pentru că am văzut. Dacă rezonează cu mama, pentru că astfel ne alegem o dula, doar dacă rezonăm cu acea femeie, dacă nu rezonăm, căutăm pe altcineva, pentru că trebuie să fii pe aceeași lungime de undă, poate ajuta foarte mult în procesul unei nașteri. De ce are nevoie mama de o dulă? Bun. O dula va fi neimplicată emoțional în procesul nașterii. Tăticul va fi foarte implicat emoțional pentru că este copilul lui, este iubita lui, deci e altă relație acolo. E foarte frumos ca tăticul să participe, dar asta nu înseamnă că asta exclude o dula, pentru că o dula va supraveghea de aproape
tot procesul nașterii, iar cei doi, cuplul, nu va trebui să se îngrijoreze de stadiile nașterii, de cum să facă, când să facă, ce să facă, când să plece la spital. Oricum femeia simte lucrurile astea, dar nu se mai îngrijorează. De exemplu, eu, la a doua naștere, am născut doar cu o dula. De ce? Pentru că n-am vrut să nasc singură, pentru că altfel, dacă aș fi născut singură, mintea mea ar fi vrut să controleze întreg procesul. Și atunci eu nu aș fi putut să-mi dau voie să fiu doar o femeie care naște, ci aș fi controlat procesul ca și la prima naștere, care a durat foarte mult din cauza acestui blocaj mental pe care l-am exercitat asupra travaliului meu. Și atunci am născut în 4 ore jumate, foarte ușor, pentru că era cineva alături de mine care supraveghea lucrurile palpabile, da, fizice, fără să mă controleze, pentru că o doula știe care sunt stadiile nașterii, care sunt semnele de avansare a travaliului, deci nu are nevoie să te controleze, să-ți facă tușe și alte lucruri, ci pur și simplu te vede și e alături de femeie. De aceea spun că o doula ajută foarte mult la naștere. Doula nu este moașă, nu are specializare medicală, este doar un sprijin psihoemoțional pentru mamă, acel sprijin psihoemoțional pe care ea nu-l primește de la un medic, pentru că el nu este terapeut sau psihoterapeut, nu-l primește de la moașă care ea ajută efectiv să se nască copilul și pune mâna sau știe ce să facă, medical vorbind, ci pur și simplu îi oferă mamei acel sprijin în care mama, când spune nu mai pot sau uite mă doare aici, doula poate să facă masaj, doula poate mângâia, doula este o femeie care te însoțește și te înțelege. Și femeia are nevoie de acel sprijin psihoemoțional pentru că nu îl primește din altă parte. Dacă, de exemplu, tăticul e super neinformat și n-am reușit nici cum să-l aducem la un curs sau să-l facem să participe cu asta, sau sunt femei care n-au partener, da? Deci e musai să îți iei o doula la naștere. Deci nu singur, nu neasistat, nu... E nevoie, pentru că suntem femei, suntem ființe sociale și e normal să avem nevoie de cineva care să fie alături de noi, că sunt momente intense. Din ce spui tu, reiese foarte clar faptul că relația dintre viitoarea mamă și doula sau persoana care o acompaniază, consiliază psihoemoțional, să spun, în această perioadă, e clar că nu e dinainte de a începe travaliul. Deci relația trebuie stabilită anterior. Trebuie să fie pe aceeași rezonanță, să existe o afectivitate, o relație sufletească, emoțională. Cum se alege doula? Unde o găsește? Există acum site în România de doula.ro, de exemplu, care îți poți alege o doula pe care să o cunoști de când ești însărcinată sau de când rămâi însărcinată, să o întâlnești, să vezi dacă rezonezi cu ea, să vă cunoașteți, să vedeți dacă sunteți pe aceeași lungime de undă, pentru că foarte multe femei care nu se pregătesc pot fi pregătite cumva de o doula. Deși mie, de exemplu, mi-a fost foarte greu să acompaniez o femeie care nu era pregătită deloc la naștere și să o cunosc doar atunci la naștere. E imposibil să faci așa ceva, pentru că nu ai cum să îi dai informațiile care să-i dai ei încredere, pentru că nici o doula sau nici o moașă sau nici cel mai bun doctor nu poate să nască în locul tău. Deci, cu alte cuvinte, toată informarea, toată pregătirea din timpul sarcinii pentru travaliu și pentru nașterea propriu-zisă trebuie făcută împreună cu o asemenea persoană, Nu, de obicei nu împreună. Trebuie să faci împreună cu partenerul, după care să mergi mai departe. Îți alegi pe cineva care să te însoțească la naștere. Iar pentru că există foarte multe forme mai superficiale, mai profunde de educație prenatală, va trebui să-ți alegi o doula care să înțeleagă despre ce vorbim noi când spunem imprimările copilului, subconștientul și așa mai departe. Pentru că nu toate formele de educație prenatală ating aceste subiecte și atunci, normal că tu, care te-ai pregătit profund, vrei o doula care să fie mai mult pe senzitiv, pe sufletesc, pe iubire, pe
altă susținere, nu numai morală, hai că acum îți fac un masaj, că hai că acum respirăm. Deci e un pic mai dificil de azi, că e pe rezonanță și trebuie să o cunoști pe femeia aceea, pentru că ea te va însoți în timpul nașterii, te însoțește deja pe timpul sarcinii, pentru că vorbești cu ea, te întâlnești, faceți întâlniri. După naștere, ea vine acasă la tine, vede cum merge cu alăptatul, cu bebelușul, te ajută cu sfaturi. O femeie după naștere are nevoie de foarte multă atenție și e foarte vulnerabilă și chiar are nevoie de sfaturi bune. Și atunci, dacă tu îți găsești o asemenea femeie care să te însoțească, e foarte bine, deci e necesar. Și ea poate fi chemată, să spunem, din momentul pornirii travaliului? Bineînțeles. Da? Dula Deci va fi lângă tine din momentul în care ți s-a întâmplat primul semn de naștere. Deci tu poți să o chemi, pentru că dula stă zile. Dar asta se stabilește face-to-face. Deci fiecare zice, uite, eu aș avea nevoie să vii de la primul semn din travaliu. Și eu o să zic că bine, pot sau nu pot, sau uite, pot să-ți ofer asta sau asta. Deci lucrurile astea se discută. Deci, am văzut pregătirea, semnele pe care le percepe mama, viitoarea mamă, care se apropie de momentul nașterii, intrarea în travaliu. Am văzut importanța relaționării dintre mamă și persoana care o conciliază dula. Propun să discutăm data viitoare despre procesul efectiv al nașterii sau pregătirea efectivă a nașterii, alegerea locului și ce anume trebuie făcut pentru ca nașterea să decurgă cât mai firesc, cât mai natural. De acord? Mulțumesc încă o dată pentru această discuție. Dragi prieteni, ne vedem data viitoare. Pe curând!